Bă, ți-am zis că e bun berbec, mai făcut de râs în fața lui șeful, mai făcut de râs. N-am mers, Tu ai zis că e bec când... N-am mers. Hai! Bă, și când dați, bă, folosiți, mișcări mai ample, bă, nu dați așa din scurt, dați mai amplu, dați ca pendula, așa, dați tare, hai, ca pendulul, hai! Nu așa, bă, băi, dați cu suprafață mai amplă, dați de la clanță, dați în sus spre tot. Șeful, iartă-mă, șeful, n-a fost cu intenție, a fost cu berbecul. Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Mi-a dat berbecii ăștia cu boul în mână, boi ăștia cu berbecul în mână. Vă rog frumos, dacă sunteți drăguți. Băieți, cafea ceva? O cafea vreau. Dați-mi și mie o cafea, vă rog. N-am dat eu șeful, el a dat. A fost cu berbecul, șeful, n-am. Aoleu, m-ați nenorocit. M-ați nenorocit. Ce să zic? Ține la dracu de ușă. Doamnă, vă rog eu mult, nu mă scoateți răsărite, că vă iau la palme pe aici. Intrați în apartamentul noastră, vă rog foarte mult. Doamnă, nu mă provocați, vă rog foarte mult. Du-te vrei la tine.